Bine ai revenit la cursul nostru! Ce mai faci? Sau ce mai faceți? Așa se intitulează lecția cu numărul 2. Obiectivul acesteia este acela de a ne cunoaște mai bine și de a ne continua prezentarea personală. Pentru început, îți propun să îți amintești ce am învățat în prima lecție. Poți face asta prin rezolvarea activității de starter care îți cere să asociezi dialogul cu imaginea potrivită. Dialogurile sunt în ordine următoarele. Primul dialog. Bună ziua! Bună ziua! Eu sunt Diana Pop. Dumneavoastră cum vă numiți? Eu mă numesc Ioana, tot Pop. Încântată de cunoștință. Și mie îmi pare bine de cunoștință. Dialogul cu numărul 2. Alo? Salut! Servus! Eu sunt Radu. Tu cine ești? Mă numesc Irina. Mă bucur să te cunosc, Radu. Și eu, Irina. Pentru rezolvarea acestei activități, ai la dispoziție 3 minute. Acum, îți propun să acorzi atenție noului conținut pentru lecția cu numărul 2. Vocabularul pe care îl învățăm azi este format din întrebări și răspunsuri. Întrebările pe care le folosim sunt pentru o persoană căreia ne adresăm formal cu dumneavoastră, și atunci vom folosi întrebarea ce mai faceți, cum sunteți, sau pentru o persoană căreia ne adresăm informal cu tu, caz în care folosim întrebarea ce mai faci, cum ești. Răspunsul poate fi diferit în funcție de starea noastră. Sunt bine, mulțumesc. Sau sunt foarte bine, mulțumesc. Sau sunt destul de bine. Sau uneori nu sunt prea bine. În cadrul noțiunilor de gramatică, azi ne propunem
să ne reamintim formele verbului a fi după cum urmează. Eu sunt, după care atașăm răspunsul la întrebare. Bine, foarte bine. Forma negativă include nu pus între eu, pronume, și sunt verbul, adică eu nu sunt prea bine. În continuare, persoana a doua. Tu ești bine, foarte bine, sau forma negativă, tu nu ești. El, ea este, sau forma negativă, el, ea nu este prea bine. Continuăm cu noi, persoana întâi plural. Noi suntem bine, sau forma negativă, noi nu suntem prea bine. Voi sunteți bine, sau forma negativă, voi nu sunteți prea bine. Ei, ele sunt bine, persoana a treia, plural, sau forma negativă, ei, ele nu sunt prea bine. Așadar, ne-am amintit formele verbului a fi la afirmativ și am adăugat formele verbului a fi la negativ. Reținem următoarele precizări. El este pronumele personal cu forma de masculin pentru persoana a treia. Acesta ține locul unui substantiv, precum Mihai. În loc să repetăm substantivul Mihai, folosim el. În același timp, ea este pronumele personal cu forma de feminin pentru persoana a treia. Aceasta ține locul substantivului Ana. În loc să repetăm substantivul Ana, folosim forma ea. Domnul este formula de adresare politicoasă pe care o folosim pentru o persoană de gen masculin, în timp ce doamna este formula de adresare politicoasă pe care o utilizăm pentru o persoană de gen feminin. Pentru a exersa aceste forme pronominale, îți propun să rezolvi primul exercițiu. Completează cu forma potrivită a pronumelui personal amintite anterior, adică eu, tu, el, ea, noi, voi, ei, ele. Enunțurile sunt puncte, sunt doamna Popescu. Puncte, ești domnul Pop. Da, doamnă. Puncte, sunt domnul Popescu. Îmi pare bine de cunoștință. Și mie îmi pare bine de cunoștință. Ce mai faceți, domnule Popescu? Mulțumesc. Puncte, sunt bine. Dumneavoastră, cum sunteți? Și puncte, sunt bine, mulțumesc.
Pentru rezolvarea acestui exercițiu, ai la dispoziție 3 minute. Cu același obiectiv, îți propun exercițiul 1, partea a doua, partea B, care spune: încercuiește varianta corectă de răspuns. Enunțurile sunt: bună ziua, doamna sau domnule Elena. Ce mai faceți? Bună ziua, doamna ori domnule Tudor. Sunt bine, mulțumesc. Dumneavoastră? Și eu sunt bine. Vă fac cunoștință cu doamna sau domnul Cristian Mureșan. Îmi pare bine de cunoștință, doamna sau domnule Cristian. Și mie, doamna sau domnule Elena. Și pentru rezolvarea acestui exercițiu, ai la dispoziție tot 3 minute. Partea a doua a acestei lecții răspunde la întrebarea: de unde ești? Vocabularul pe care îl avem în vedere cuprinde întrebările: de unde ești, adresată unei persoane căreia îi spunem tu, și întrebarea: de unde sunteți, pentru o persoană căreia îi spunem dumneavoastră. Răspunsul la această întrebare este format din verbul a fi, la persoana întâi singular, urmat de prepoziția din, la care adăugăm numele țării, precum în modelul: sunt din România. De aceea sunt român. Pentru exprimarea naționalității, reținem distincția între forma de masculin român și cea de feminin româncă. Astfel, avem următoarele naționalități. O persoană din Ucraina este ca naționalitate ucrainean, iar la feminin, ucraineană. O persoană din Italia este italian, iar la feminin, italiancă. O persoană din Ungaria se numește ungur sau maghiar, iar la feminin, unguroaică sau maghiară. O persoană din Bulgaria are naționalitatea de bulgar, iar la feminin, bulgăroaică. Următoarea întrebare pe care o adresezi unei persoane ce tocmai ai cunoscut-o este dacă vorbește limba română. Această întrebare sună astfel: vorbești limba română? Adresată unei persoane căreia îi spui tu. Și întrebarea: vorbiți limba română? Adresată unei persoane căreia îi spui dumneavoastră. Răspunsul poate fi diferit și anume: da, vorbesc puțin limba română. Sau nu, nu vorbesc limba română, dar cunosc limba engleză. Pentru a exersa aceste noțiuni, îți propun următorul exercițiu de asociere a imaginii cu naționalitatea potrivită. Enunțurile sunt: 1. Filip este francez, deci este din Franța. 2. George este român, deci este din România. 3. Ivan
este ucrainean, deci este din Ucraina. 4. Sabrina este spanioloaică, deci este din Spania. 5. Katia este englezoaică, deci este din Anglia. Pentru acest exercițiu ai la dispoziție 3 minute. Pentru următoarea activitate, îți propun să transformi enunțurile date după model. Modelul este: Paul este din România, el este român. Și Paula este tot din România, ea este româncă. Primul enunț ce trebuie transformat este: Irina este din Italia, ea este... Următorul: Dolores este din Spania, ea este... Al treilea: George este din Anglia, el este... Al patrulea: Ioana este din Bulgaria, ea este... Și ultimul enunț: Irene este din Franța, ea este... Acum e momentul să te evaluezi. Pentru aceasta, te invit să răspunzi la întrebările de mai jos, afirmativ și negativ, după modelul dat. Modelul A: Michel, Franța. Întrebare: Michel este din Franța? Răspuns: da, este din Franța. Model B: Michel este din Franța? Nu, nu este din Franța. Este din Austria. A, este austriacă. Informațiile pe care le ai sunt următoarele. A. Paola din Italia. B. Cristina din România. C. Hans din Germania. D. Richard din Anglia. E. Rosina din Spania. Pentru rezolvarea acestui exercițiu ai la dispoziție 5 minute. Spor la treabă! Pe curând!